Salutare și bun venit la un nou vlog. Acest vlog o să fie un tutorial cum să luați acest skin. Da, știu, este un skin gratis, chiar foarte gratis. Nu vă trebuie nimic ca să nu luați. Pasul 1 este, duceți-vă la Rocker, da, și dați click pe default. După aceasta, dați edit button. Pasul 2 este, duceți-vă, apăsați pe oricare skin de default. Eu dau pe Johnny C. Da, îmi place Johnny C. Da, îmi place Johnny C. Și îl face la casual. Tot Johnny C. Da. Și vedeți că va apărea acesta. După aia vă duceți și voilà. Și voilà. Aveți acest skin for free. Da. Și este foarte ciudat, dar da. Dacă vă amintiți, în chapter 6 sezonul 1 a fost acest skin full alb. Ia full alb. Dar acest skin este de default. Default, nu vă trebuie V-Bucks, vă trebuie nimica. Da. Like, subscribe, ce să vă zic. Dacă v-a plăcut acest tutorial, dați voi un like, un subscribe la canal, să facem noi 51 de abonați. Vreau și 51 de abonați. Fac și o live. La primul live o să dau giveaway, ceva. O să dau gift. Cine o să câștige un custom, dau gift, da? Custom gift. La fiecare e custom, da? Și dacă nu mai aveți prieteni, uitați-mă aici numele, adăugați-mă, că o să dau și pe live, dau pe live, mai multe ori dau live pe live, dau și pe short-uri, dau pe toate, da? Da. Acesta a fost acest videoclip, acest tutorial, mai bine spus, da, n-a fost videoclip, da. Sau hai să dăm un match să vedem cum reacționează oamenii cu, da, vede acest skin pe reload. Dau un greedy. Și nu l-am cumpărat din shop-ul de astăzi, dar nu am cumpărat din shop-ul de astăzi. Nu l-am cumpărat din shop-ul de astăzi. Vedeți că n-am V-Bucks, da? N-am V-Bucks. Nu l-am cumpărat din shop-ul de astăzi. Să știți, da? Îl am de 2 luni, acest greedy. Că mă joc din sezonul, de obicei mă joc din chapter 1, season 1. Da, am avut mare pauză până în chapter 5, season 4. Da. Am pierdut contul, mai bine spus, i-am furat contul. Da. Dar da. Aia e. Da. Aia e. Hai să dăm și un match. Am dat un match să vedem cum reacționează playerii când văd acest skin. Da. Mai de mult făcusem un videoclip la fel, dar nu mi-a plăcut cum a ieșit și l-am șters după, cred că o zi, două l-am șters. S-a mișcat camera. Fantome. Da, fantome, nu s-a mușcat camera. Mișcat camera, nu mușcat. Mișcat camera. Mai știu să vorbesc. Da, vedem cum apare acest skin în fața oamenilor. Acel skin a fugit. A fugit efectiv. Înapoi. Da, a fugit, acest skin a fugit când m-a văzut. Acesta este main sportul meu. Hai să joc și acest match. Nu joc tryhard, joc de fun. Da, eu nu prea joc tryhard. Am jucat la FNTS, dar nu m-am nici n-am făcut. 10 puncte m-am făcut. Să știți, da? Am făcut 10 puncte la FNTS. Bine că îmi dai acum mie SMG. O să-mi dai când aveam player în fața mea. Bine că îmi dai 2 SMG-uri acum. Bravo. Ce-mi place Fortnite. Cred că o să fiu și eu următorul cu ce SMG. Mă las. Nu mă las de acest joc miroborant. Da. Nu pot să fie chest legendar pe aici. Da. Ce să fac eu când am mini jos? Aveam mini way jos. Și mi-am dat... Nu.
De asta mă las să jocul acesta. O să mă las, efectiv mă las. Mă trolează prea rău jocul acesta. Aveam mini jos și mi-am dat ananasul ăla. Wow! Oh, Fortnite, oh! Wow! Wow, de ce am bug-ul ăla, că îmi dăcea singur? Aveam bug, i-am buguit! Buguit! No way! I-am buguit și m-a putut Da. Bravo, Fortnite, pentru acest joc miroborant. Buguit și m-a putut player. Da. Iar tu? Da, m-a bătut. Da, aveam nicio armă, aveam o armă mărtă. Avea Handcommon, sau cum să zice, cum îl cheamă. Da, avea Handcommon de ăla. Da, scuzați-mă cu engleza mea. Știu că mai se activează engleza, dar atâta pe pronunțat nu prea să știu engleză. Da, să știți, da? Am și player, am un shotgun. Da, n-am shotgun. Am nimica, mai bine spus. Am nimica, mai bine spus. Da, un SMG. O să mergem cu 5 de curanțe. Iupi, ce-mi place Fortnite. Iubesc Fortnite, e joacă meu preferat. Oh, păi am shotgun. Bun, e shotgun în prime-ul lui. Oh, e shotgun în prime. Wow. Da, și o glumă foarte proastă. Da, o glumă foarte proastă, știu. Că nu mai sunt în prime-ul meu, nu mai jucam cum jucam înainte. Da, asta. Îmi place mea când văd că e cineva în prime-ul lui, mă stăm așa prost că nu mai sunt și eu în prime-ul meu. Hai să fac și puțin shift măcar. You did it, boy. Where are you at? Where are you running, boy? Am mai dat hit-ul. Că am shotgun. Știi? Ești unul? Mamă, cât fuge băiatul acela. Așa, ok. Am dat grav. Danger. Tu ce faci? Oh, no. That's big, bro. Big. Lasă-mă să-mi dau big, te rog frumos. Lasă-mă să-mi dau big. Lasă-mă să-mi dau big. Bun, băiat, bun. Că mă mor. Oșpe? Ai în bun acolo. Și ai în plus aici. Da. Mai să-mi place aimul meu. Guys. Deci nu-mi plac cu mine, mai place aimul meu. Ce vrei în copac? Nu pot să ascund. Mă duc graș pe el. Dacă mă duc graș. Să-mi lași pe tine, băi, să-mi lași pe tine. Și nu mai te ascunde în casă, că am un gos pe shotgun. Aveam un gros și m-a dat cap! Da. Băi, n-am putut nicio reacție acest skin. Da. Am s-a părut că sunt bot mai mult. Da. Dar acest player avea gloanțe. Eu mi-am consumat toate gloanțele pe acest player. Da.
Nu mai am ce să zic. Să toate glanțele pe acest player, acest mirobolant player, da. Like, subscribe, pe TikTok. Eu am fost Nicol Z. Like, subscribe din nou. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, boys.